Nu sunt multe, dar există. Astăzi suntem la Singureni Manor, un reper pentru turismul din România, un loc care arată că se poate, însă fără compromis. Suntem alături de Adrian Adam, directorul executiv al acestei locații. Bună ziua, Adrian! Bună, Ramona, și bine ai venit la Singureni Manor! Bine v-am regăsit! O să încep cu o întrebare despre tine, mai întâi, ca lumea să te cunoască. Pentru mulți oameni din industria ospitalității, lucrurile încep diferit și de foarte multe ori întâmplător. Cum a început acest drum pentru tine? Pentru mine chiar n-a fost neapărat întâmplător, adică mi-am dorit cumva de tânăr să lucrez în industria aceasta. Am făcut și cursurile unei universități pentru management în turism, de 5 ani la zi pe vremea aceea, și apoi am avut cumva un job care nu avea legătură cu turismul. Pe vremea aia nu existau nici foarte multe hoteluri, nici foarte multe agenții de turism, pentru că o parte din colegi au mers pe varianta agențiilor de turism. Și am lucrat 7 luni în alt domeniu, care nu avea neapărat legătură cu turismul, dar apoi am intrat în turismul cumva de top, în hotelurile de 5 stele de pe piață, respectiv Crown Plaza. A fost primul meu job. Ok. Acum câți ani s-a întâmplat lucrul ăsta? De ceva vreme am încetat să-i mai număr, dar cred că sunt în jur de 27 de ani acum. Vorbim de ceva experiență în domeniu. Da. Cum a început povestea Singureni Manor? Singureni Manor a început cumva în pandemie, când eu abia terminasem un proiect foarte interesant, de asemenea un lanț internațional, deschiderea unui hotel pe piața din București, doar că am făcut grand opening în februarie și în martie l-am închis din cauza pandemiei. Și atunci cumva am părăsit și eu proiectul și a fost așa o perioadă in between jobs și a apărut discuția despre o locație care este în afara Bucureștiului, care este în mijlocul unei păduri. Cumva mi-a sunat foarte bine, pentru că eu la nivel personal am hotărât acum 17 ani să mă mut tot în mijlocul unei păduri. Și deși toată viața am lucrat în hoteluri de lanț și în hoteluri internaționale de 5 stele în general, mi s-a părut extrem de interesant și provocator să contribui la poziționarea unei locații de la bun început și la stabilirea unor standarde, așa cum urma să agrem apoi în discuții cu proprietarii. Dar ce a fost foarte frumos este că am început cumva cu acea abordare numită în limbaj corporatist white paper document, când ai o foaie de hârtie albă, complet albă, fără standarde dictate de altcineva, fără reguli impuse de altcineva. Libertate. Și îți dorești cumva să treci pe acea hârtie tot ce visezi sau tot ce ți se pare foarte interesant să implementezi într-o locație sau într-un proiect. Și practic noi așa am început povestea despre Singureni. Cu muzica de la intrare, cu un loc de joacă în apropierea meselor părinților, dar nu chiar lângă ei. Adică fiecare lucru cumva a fost gândit, discutat, agreat și apoi implementat. Ai spus foarte bine poveste. Credem că definește Singureni. Și deși sunt foarte multe facilități, pentru noi pare că este o locație construită mai degrabă în jurul stărilor. A fost foarte important pentru voi să vă îndepărtați de ideea de resort clasic și să conturați această idee? Am avut foarte multe discuții până ne-am setat cumva tot ce ne dorim să aducem în această locație, dar fiind un proiect al proprietarilor și al meu în aceeași măsură cumva ca și nivel de implicare, e un proiect de suflet și atunci, într-adevăr, ne bucurăm de fiecare dată când oaspeții trec de porțile de la intrare să spună că simt emoția locului, că simt energia locului, pentru că energia asta s-a transmis practic de la oamenii care au contribuit zi de zi la dezvoltarea acestui proiect. Adică e într-adevăr foarte multă emoție și bucurie și un vibe pozitiv. Așa este. Și ai dreptate, că oamenii intră în ritmul locului încă de când se deschid porțile. Așa e. Voi, de asemenea, sunteți foarte cunoscuți și pentru experiențele culinare oferite aici. Am avut ocazia să mă bucur atât de brunch-urile oferite de voi, cât și de experiențele în La Hambar.
A fost o surpriză foarte mare pentru mine să descoper că, deși erau anumite produse despre care știam de o viață că nu le consum și că nu îmi fac plăcere, am fost încântată de ce am regăsit în farfurie creat cu acele produse. Voi credeți că magia locului pornește de acolo, de la experiențele culinare? Și aici am avut foarte multe discuții și cumva totul a fost foarte bine gândit. În concepția noastră am încercat să creăm o experiență pe care noi am numit-o rotundă. Adică făcută din mai multe zone în care partea culinară este una extrem de importantă. Adică noi am inclus și partea de confort în camere și partea de activități, de petrecerea timpului în natură, în aer liber, dar și partea asta de culinară. Ne-am dorit să oferim o bucătărie românească, modernă, dar memorabilă. Adică după ce mănânci să-ți rămână ceva, un gust din copilărie sau o aromă sau un feeling pe care mâncarea respectivă te face să-l trăiești sau să-l retrăiești, dar despre care îți place să povestești și să-ți aduci aminte a doua zi, a treia zi. Adică foarte mulți oaspeți vin și ne spun: am venit să încerc dish-ul ăsta pentru că mi-au spus prietenii că e genial. Adică oamenii povestesc despre mâncare. Așa era, mă regăsesc în ce spui. Da, și chiar dacă teoretic foarte mulți din clienții noștri nu sunt neapărat mari fani social media, nu postează dish-urile în farfurie, dar în cercul lor de cunoscuți discută despre experiența pe care au avut-o aici și asta ne-a ajutat foarte mult să creăm această comunitate de oameni faini care apreciază calitatea și care vin și revin și își aduc prieteni și își aduc firme și practic așa s-a dezvoltat cumva organic locația Singuren Manor. Este extraordinar că ați reușit să faceți treaba asta și încă din primul an, din ce îmi amintesc. N-aș vrea să depășim foarte rapid experiențele culinare și te-aș mai întreba un lucru. Știm că aveți o bucătărie construită în jurul conceptului From Farm to Table. E deja cunoscută această expresie, dar pentru cei care nu știu ce presupune asta de fapt și ce presupune asta de fapt la Singureni, cum reușiți să vă procurați produsele? Suntem cumva foarte norocoși pentru că avem și fermă proprie în care sunt produse foarte multe ingrediente naturale cu intervenții minime din partea fără chimicale sau fără foarte multe alimente procesate, așa cum găsești poate în multe alte locații. Atât mie personal cât și bucătarului șef ne place să grădinărim și atunci am creat o grădină proprie inclusiv în Singureni cu foarte multe plante aromatice, cu foarte multe ingrediente proaspete care chiar vin fix direct din grădină în farfuria oaspetelui. Adică dimineață bucătarii noștri se duc în grădină, culeg câteva kilograme de salată și trec cu aceste coșuri printre mesele clienților. Practic ei văd că acele salate produse din grădină sunt culese fix atunci dimineață, după care la prânz seara le găsesc în farfurie. De foarte multe ori ducem și clienții în grădină să vadă de unde vin aromele din farfuria lor, să înțeleagă combinația de gusturi sau un spike de gust pe care poate nu-l recunoșteau în farfurie, de exemplu, îl văd în grădină și îi spun: de la asta era gustul la dish-ul respectiv. Are și o tentă cumva educativă, pentru că am avut, de exemplu, familii cu copii care nu mâncau nimic verde, deci nu mâncau legume, iar după o vizită în grădină, copiii au cerut: vrem și noi o salată cu ce ne-a arătat bucătarul în grădină. Okay. Părinții deci erau absolut șocați că ai lor copii. Da. Și cumva și ăsta este un alt câștig după o vizită în Singureni, că întotdeauna pleci cu ceva acasă, fie cu informații despre cai, fie cu ceva pe zona culinară, fie cu un obicei nou și sănătos de regulă, adică am mers mult în zona asta de obicei. M-am gândit că e un reper în turismul românesc, m-am gândit exact la toate treburile despre care ne menționezi acum. Noi ne bucurăm pentru că noi le-am gândit cumva, dar ne bucurăm foarte mult când ele sunt conștientizate de oaspeții noștri și spun: uite, de asta îmi place aici, pentru că XYZ, și sunt fix lucrurile pe care noi le-am gândit cumva ca și experiențe pentru oaspeți, adică ne bucură că ei chiar le simt ca atare. Chiar primesc oamenii. Adică chiar funcționează.
Știm că putem veni la branciuri în fiecare duminică. În fiecare duminică cu alt meniu diferit, de la săptămână la săptămână. Pot să spun că sunt cumva mândru că suntem una din cele mai organizate locații, cred, din România, având un program extrem de clar pe următorul an de zile. Adică noi ne facem calendarul de activități pe food and beverage, pe restaurant cu 12 luni în avans. Și practic orice client se poate uita pe o anumită dată, nu știu, când știi că e ziua ta sau că vine un prieten din străinătate, poți să te uiți în acel calendar să vezi ce se întâmplă în acea săptămână în Singureni. Foarte interesantă informația asta, nu știam. Putem veni la branci în fiecare duminică, putem veni la hambar de joi până sâmbătă. De joi până sâmbătă la cină și sâmbătă, duminică și la prânz. Ok. Dar când avem grupuri, putem deschide restaurantul la cerere, evident, și luni sau marți sau miercuri. Pentru că mi-ai spus de grupuri, aș vrea să te întreb ce tip de evenimente putem organiza la Singureni. Locația fiind atât de variată și de ofertantă, ca și spații, ca și atmosferă chiar, putem să organizăm tot felul de evenimente, de la evenimente mici private până la evenimente corporate. Am avut anul trecut, de exemplu, eveniment de 2000 de persoane de zi. Deci putem face tot felul de evenimente, fie masă lungă în pădure, pentru sute de persoane, fie o conferință clasică în sală de conferință, dar are niște aturi în plus față de sările clasice de evenimente, având view, având priveliștea către natură, către pădure, geamurile exterioare se pot glisa, se pot deschide și practic ai un acoperiș deasupra capului, dar ești în mijlocul pădurii. În regulă. Și evenimentele private de asemenea? Nunți, botezuri, zile de naștere, aniversări, tot felul de evenimente, de la unele micuțe și foarte intime și private, până la unele de dimensiuni mari. Adică... Mie mi se pare foarte important, pentru că am trecut și prin propria nuntă și propriul botez și știu că e o amintire pentru o viață și știu cât este de important locul în care îți organizezi acest eveniment. Și mi se pare foarte important că oamenii au acces la asemenea facilități pentru evenimentul important în viața lor. Da, cred că deși pandemia a fost ceva absolut groaznic, care pe noi din industria aceasta ne-a afectat extrem de tare, a adus cumva și trenduri noi chiar și pe piața din România. Adică lumea caută spații în natură, apreciază mult mai mult conexiunea cu natura și poate chiar conexiunea între oameni și atunci caută și locații atipice. Adică acest tip de locație în natură cu implicarea, nu știu, a unor cai într-un photoshoot sau poze de cuplu în mijlocul naturii, nu neapărat în sală clasică, devin din ce în ce mai populare și mai apreciate. Da, poveste, cum spuneam. Am revenit, am făcut o mică pauză pentru că chiar acum, în momentul în care vorbim, avem aici două evenimente, undeva într-o altă zonă a locației. Urma să te întreb, Adrian, ce activitate spune cel mai bine povestea Singureni? Wow, o întrebare interesantă. Păi nu știu, mă gândesc de exemplu la Truffle Hunt. E o activitate care a fost introdusă anul trecut, când am descoperit că noi chiar avem trufe în această pădure și am venit cu ideea de a combina experiența culinară clasică branci cu un truffle hunt, o vânătoare de trufe, cu acei căței specializați în vânătoarea de trufe, pe care i-am adus în locație, i-am pregătit, sunt absolut apți, da, și dorni să găsească trufe. Și cumva, practic, astfel descoperi pădurea, te bucuri și de niște produse extraordinare. Trufele sunt, pentru orice gurmand, sunt ceva special, o delicatesă și e și o chestie așa de activitate de grup, pentru că se merge cu bucătarul șef în pădure, se mai spun glume, faci un popas în care mai bei un prosecco, după care la masa propriu-zisă, în timpul branciului, te bucuri chiar de trufele din pădure, adică ele sunt integrate și în meniu. Cum pot oamenii să participe la o asemenea experiență?
Păi e foarte simplu, la noi cumva toate experiențele sunt by reservation only, adică doar cu rezervare prealabilă. Toate informațiile sunt pe site și este extrem de simplu să intri pe site, să apeși de 2 ori click și să-ți alegi data, experiența și să faci o rezervare. Ai rezervare în timp real, disponibilitate în timp real pentru toate aceste activități. Ok, deci un parcurs facil. Cumva rapid, da. Vrem să ne povestești puțin despre polo. Aici, cu siguranță, sunt mulți oameni care încă nu au toate informațiile foarte bine stabilite. Cum a început povestea polo în România? De ce polo? Cum reacționează publicul român? Avem mai multe întrebări referitoare la acest sport. Da, de când am deschis locația, evident că fiecare iubitor de activitate ecvestră a venit către noi cumva la un moment dat să ne facă o propunere, să organizăm curse de anduranță, să organizăm jumping, să organizăm curse de viteză, să organizăm de atelaje. Specificul fermei noastre este pentru calul pur sânge arab. Ok. Avem cai de echitație aduși pentru oaspeți, se face și echitație, am avut inclusiv dresaj spaniol, dresaj clasic, mai multe discipline ecvestre, dar niciodată polo nu a fost pe lista noastră, pe masă, să zic așa, la discuții, până în ziua în care am primit o rezervare din partea excelenței sale, ambasadorul Elveției în România, Massimo Baggi. Și în momentul în care a coborât din mașină, eu l-am întâmpinat, așa cum facem cu toți oaspeții în parcare, și după salut, după introducere, prima frază a fost: de ce nu faceți polo aici? Și am zis: oh my God, încă o dată, încă o altă idee despre altă poveste despre căluți. Dar discutând încet ne-am dat seama că e cumva un sport aspirațional. Poate așa cum era tenisul când eram eu copil, când nu exista decât un singur teren de tenis în tot cartierul, și acum iarna cel puțin, când te uiți de jur împrejurul tău în București, găsești o grămadă de baloane de tenis, se joacă la balon. Cumva cred că așa poate deveni polo. De exemplu, cei care ne-au construit nou terenul de iarbă execută în jur de 10-15 terenuri pe an în diverse zone ale lumii. Ale lumii, nu vorbim despre România aici. Nu, în România, evident, dar cumva dezvoltarea sportului este destul de rapidă în momentul ăsta, doar că noi în România n-am simțit-o, n-am avut deloc contact cu sportul, deci n-aveam cum să ne dăm seama. Dar sunt zeci de universități din Ivy League care nu fac educație fizică cu sportivi, cu studenții lor, ci fac polo. E un sport aspirațional, e un lifestyle, de fapt, e mai mult decât un sport. Așa cum spunea și domnul ambasador, este un pașaport către lume acest sport. Mai mult decât un pașaport clasic, turistic sau chiar diplomatic, polo este un pașaport către lume și către lumea bună, de regulă. Organizați anul ăsta pentru a 3-a oară? Da, anul acesta este a 3-a ediție a Singurel Manor Polo Cup. De fiecare dată am adus 4 echipe internaționale. Am avut fel de să zic așa, informații interesante în cadrul acestui eveniment. Fie am avut-o anul trecut, de exemplu, pe superba soprană Angela Gheorghiu, care a deschis evenimentul de anul trecut, sau pe Ed Westwick din Gossip Girl, un actor cunoscut, foarte cunoscut în afară. La prima ediție l-am avut pe campionul mondial în not, David Popovici, care a deschis fiecare meci. Am avut unul din cei mai buni jucători din lume, Nick Roldan, care are handicap 9. Ca și la golf se calculează handicapul jucătorilor în polo. Am mai avut unul din cei mai cunoscuți bărbați din lume, care a fost imaginea Ralph Lauren și a apărut pe toate coperțile revistelor de modă și așa mai departe, Nacho Figueras. Am avut-o pe Melissa Ganzi, de exemplu, care este, din ce am înțeles, prima femeie care a jucat alături de jucători profesioniști polo și de când a început este o super tradiție acum să participe la extrem de multe campionate în toată lumea, adică ea călătorește între Miami, Kitzbühel,
St. Moritz și în alte locații care sună foarte bine, așa foarte exotic, să joace polo. Adică este o pasiune și a devenit un stil de viață. Așa cum ai spus, nu vorbim de un eveniment clasic, vorbim de mai mult de atât, de lifestyle. Exact. Înțelegem din tot ce ne spui. Cum crezi că ai o experiență deja, fiind a treia ediție, oaspeții români sunt din ce în ce mai deschiși către o astfel de experiență? Cum reacționează? A fost elementul surpriză, evident, la prima ediție, dar noi am fost extrem de bucuroși pentru că noi în a treia zi a evenimentului nu mai aveam bilete la vânzare încă de la prima ediție. Adică a generat cumva un interes foarte mare. Suntem extrem de bucuroși pentru că au venit oameni care urmăresc fenomenul polo în lume și ne-au dat un feedback extraordinar de bun apropo de ediția de la noi din România, ca și nivel de joc, parte sportivă în primul rând, apoi ca nivel al publicului prezent, adică au fost absolut impresionați de felul în care românii se îmbracă, se comportă, se distrează, pentru că am avut și partea asta de distracție, am avut Azado Party, am avut gala dinner cu muzică live, am avut foarte multe elemente dintre astea care contribuie și la zona de socializare și de networking extrem de calitativ și faptul că oameni care au văzut astfel de evenimente în alte țări cu tradiție ne-au dat un feedback atât de bun despre evenimentul făcut la noi, nu poate decât să ne bucure și să ne facă să continuăm în direcția aceasta. Da, noi ne bucurăm că România este într-o continuă schimbare și dezvoltare. Sunt rare locurile care își păstrează identitatea și demnitatea, că trăim totuși în niște vremuri dificile din punctul ăsta de vedere. Dar așa cum spui că oamenii au urmărit pe plan internațional, cu siguranță a fost o bucurie să vadă că au acces chiar și la ei în țară la un asemenea eveniment. Noi am pus oricum și România ca destinație pe harta unor evenimente de calitate, pentru că am avut inclusiv presă internațională. Anul trecut, de exemplu, am avut presă din Middle East, am apărut inclusiv în Forbes Middle East, am avut presă din Marea Britanie, am avut presă din Canada, care fiecare în felul lui, ca jurnaliști, au prezentat și evenimentul în sine, dar și destinația, ca fiind una foarte interesantă, de bifat, de revenit și cumva considerăm că practic contribuim la setarea unor standarde noi pentru România ca și destinație pentru turiști internaționali. Probabil de asta și au zis foarte des replica, pare că e din altă țară. Da, e foarte interesant că multă lume, în momentul în care vine la noi, fie ne compară cu sudul Franței, fie cu Italia, fie cu un oraș dintr-o provincie spaniolă sau în funcție de zonele în care au călătorit, cumva găsesc similarități între Singuren Manor și alte zone din lume, dar oricum asta e într-adevăr remarca, pare din altă țară, nu pare de aici. Adrian, cred că am o întrebare grea acum. Te rog. Vreau să te întreb cine setează ritmul aici, caii sau oamenii? Cai, 100% cai. Deci nu a fost o întrebare atât de grea. Da, cai setează ritmul pentru că e ca atunci când încerci să-ți responsabilizezi un copil, de multe ori cea mai bună soluție este să-i cumperi un animal de companie care are nevoie să mănânce, să bea apă, să fie curățat, spălat, plimbat, educat. Practic așa e și cu ai noștri căluți. Au rutina lor care e dată fie de medicii veterinari, fie de bunele practici, fie de ritmul pur și simplu al grajdului, dar da, ritmul locației este dat de cai. Apare și pe site această idee că nu vorbim despre niște activități clasice cu caii, ci vorbim de mai mult de atât, vorbim de conexiune, de introspecție. Ce schimbă caii în oameni atât de profund? Păi schimbă paradigme în primul rând, schimbă felul în care privim relațiile, schimbă felul în care ne raportăm la ceilalți. Chiar vorbeam zilele trecute cu niște oaspeți de felul în care un manager slab este integrat într-o echipă existentă și care performează. De regulă nu e integrat, adică da. Îi se dă în cap, încep să se facă glume pe seama lui, este luat peste picior. Extrem de puțini oameni consideră că e necesar să-l ajute.
La Cai e tocmai invers. Cel mai fragil, cel mai fricos din echipă, din turma de cai, este ajutat de toți ceilalți cai ca să poată merge în aceeași direcție. Și mi se pare o schimbare de paradigmă fantastică. Adică dacă s-ar întâmpla lucrul ăsta natural și cu oamenii, cred că multe echipe ar putea să meargă mult mai repede și mult mai departe împreună. Am aceeași părere, spusă sub o altă formă. Am primit-o din partea potcovarului ieri, pentru că am avut ocazia să-l găsim chiar în momentul activității. Și l-am întrebat la un moment dat ce preferă, lucru cu caii sau lucru cu oamenii. Și ne spunea despre lucru cu caii pentru că ei primesc cu adevărat ceea ce li se oferă. Și mi s-a părut foarte interesant. Așa e. În același timp, dacă tot vorbim de echipă, eu am plăcerea să cunosc câteva persoane din echipa voastră și asta este o părere personală. Eu cred că oamenii din echipă au ceva în comun și aici vorbim de naturalețe, de bucurie, de energie în interacțiune. Cum reușiți să construiți treaba asta? Este cumva multă muncă în spate, dar cred că totul pornește de la recrutare, de la felul în care cunoști oamenii, felul în care încerci să le înțelegi valorile proprii și să le aliniezi la valorile pe care le ai ca și locație. Industria turismului nu este una extrem de bine plătită, deci partea financiară nu e niciodată în zona asta extrem de relevantă sau care să contribuie extrem de mult la fidelizarea colegilor, a angajaților, dar alinierea asta a valorilor, a stilului de viață, a așteptărilor pe care le ai contează foarte mult și eu, de exemplu, la interviurile de angajare încerc să înțeleg foarte bine oamenii și să văd ce îi motivează, ce fel de job le place, cât de mult s-ar potrivi în echipa noastră. Și de multe ori îmi dau seama că oamenii sunt extrem de diferiți unii față de ceilalți, dar împreună pot lucra foarte bine. Adică e foarte important să găsești acel mix and match, acea potrivire de caractere, de personalități, de... Și să înțeleagă mai întâi energia și ritmul locului, de fapt. Da. Oamenii ajung să creadă în locul ăsta, oamenii cu care voi lucrați, simți treaba asta? Cred că dacă n-ar crede, n-ar putea lucra aici. S-ar simți în felul în care ar vorbi între ei, în felul în care s-ar raporta în fața oaspeților care ne trec pragul. Adrian, am avut ocazia să văd faza incipientă a noului proiect de la Singureni. Cum va completa această locație întreaga experiență Singureni Manor? Da, este un proiect foarte interesant despre care noi tot vorbim de câțiva ani de zile, dar a durat până ne-am decis. Singura verigă lipsă, să zic așa, în experiența oaspeților era o piscină pe timpul verii, în aer liber, și după 5 ani de zile am decis că e cazul să facem și acest lucru, să întregim cumva experiența oaspeților. Și acum construim încă 18 camere, cu piscină exterioară atât pentru adulți cât și pentru copii, cu teren de padel, de squash, cu o saună, cu salină, deci foarte multe facilități în zona asta de relaxare, de spa și partea de cazare. Locația voastră a devenit una destul de cunoscută în România. Mă întreb, cum protejați identitatea locului? Păi, cred că a fost foarte important să nu facem compromisuri și să nu ne abatem de la conceptul inițial. Deși cumva la început păream inflexibili sau cumva încăpățânați cu direcția pe care am ales-o de la bun început, faptul că am încercat să ne cunoaștem oaspeții, să știm sigur că ne aliniem așteptările de ambele părți, a făcut cumva ca în timp să se creeze o comunitate de oameni care apreciază aceleași lucruri, care rezonează la aceleași abordări. Mi-ai spus la un moment dat că dacă ar fi să dai timpul înapoi, n-ai schimbat absolut nimic din ceea ce privește abordarea. Da, pentru că noi considerăm că a funcționat foarte bine și ne-a adus oaspeții pe care ni dorim, pe care îi apreciem și care la rândul lor ne apreciază pe noi.
Adică, de exemplu, e foarte important să primim mereu feedback-uri constructive, nu neapărat plângeri, complain-uri, cum sunt denumite în industrie, dar oaspeți cărora le pasă de noi, le pasă de succesul nostru și vin cu niște completări, cu niște sugestii, cu niște, uite, eu mi-aș dori să aveți și chestia asta în plus, adică totul e cumva pe un ton foarte constructiv. Relația dintre noi este frumoasă, zic eu, și sănătoasă și lucrativă cumva. Am înțeles. Adică vin și clienții cu completarea necesară pentru experiența oferită, prin feedback-urile lor. Dar noi nu ne-am abătut, adică deși au fost poate și multe alte idei, am ținut cumva direcția pe care noi am stabilit-o de la început. Și eu simt lucrul ăsta. Acum am pentru tine o întrebare clișeică, dar răspunsul tău este unul foarte important. Tu unde vezi Singureni peste 5 ani? Am avut și discuția asta intern în echipă și cumva direcția noastră e să mergem către zona de club cu membrii care la fel cristalizează cumva comunitatea care este deja existentă în Singureni, cărora le vom oferi o serie de beneficii și de facilități ca și membrii ai clubului, dar asta nu înseamnă că locația nu va fi deschisă și pentru public, doar că miezul, să zic așa, sau majoritatea activităților vor fi focusate către membrii locației. Și prin asta am răspuns de fapt la întrebarea anterioară în care te întreb cum păstrați identitatea, formând o identitate și mai puternică. Da, clădind practic pe ce am construit până acum, adică nu ne abatem neapărat de la direcție. Noi am povestit ceva acum, dar dacă ar fi să rezumi Singureni la un singur cuvânt, care ar fi acela? Pasiune. Pasiune. Adrian, dacă locul acesta ar spune ceva despre România, ce ar spune? Ce mi-aș dori eu să spună este că suntem gazde foarte bune, că oferim experiențe memorabile vizitatorilor noștri, oaspeților noștri, că așa cum țăranii români scoteau ce era mai bun din pivniță, din beci, din grădină pentru musafirii lor, așa suntem și noi în industria ospitalității, încercăm să oferim experiențe foarte, foarte speciale și memorabile pentru oaspeți, astfel încât să creăm dependență și oaspeții să revină și întotdeauna să revină și cu familia lărgită sau cu firma la care lucrează, dacă au venit prima oară în zona privată, sau să aducă întotdeauna să devină ambasadori ai noștri. Adrian, îți mulțumim tare mult. Aceasta a fost o ultimă întrebare. Sperăm că am transmis toate informațiile către cei care ne urmăresc și că am înțeles povestea acestui loc. Iar pentru cei care încă nu au venit la Singureni, îi invităm să o facă. Îi așteptăm cu drag. Mulțumim încă o dată. Trebuie să încheiem că, așa cum am spus, avem deja 2 evenimente care sunt în curs acolo. Așa este. Singureni Manor este un loc care și-a păstrat demnitatea în acest timp. Vorbim totuși despre niște timpuri în care asta se întâmplă din ce în ce mai rar și poate tocmai de asta a devenit un reper. Mulțumim, ne vedem în episodul următor. Hello. Hi. We are here with Tito Gaudenzi and we want to ask him, Tito, what are you doing in Romania and specifically what are you doing at Singureni Manor? Well, I have the privilege to be working together with Cristina Rosso and her family, who have built this beautiful place here, Singureni Manor, over the years. And since last year, we fully integrated polo. Me and my family have been brought in to not only build the whole polo operation here, bring horses, bring the sport, build a polo school, get Romanians into polo. We have over 20 active students already. It's been very successful. We are building facilities. You have 22 absolute amazing professional polo horses here. We have another 10 over there, so a total of 32 horses right now. 2 outdoor fields, outdoor arena, indoor arena, a track. It's unbelievable. Unbelievable. How do Romanians receive this experience? Amazing. I think it's such a niche sport, but I think the passion for anything sport and especially horse related, I think Romanians can really relate to horses already. So bringing such a sport, which is, by the way, I'm sure, interesting fact, it's the oldest team sport in the world, in the history of to mankind. So bringing such a unique sport to such an amazing emerging country, which I fall in love with every time I come here more and more. So I definitely think it has a very, very good future here. So at Singureni Manor is the only school for polo school in Romania? The only school, the only club, and also
Now we have together with Cristina Rosu, we started the Polo Federation. Cumbia, our best horse, by the way, here in the stables. Yeah. She just arrived 4 weeks ago, 8-year-old from Argentina. Yes, the only school. We have the Romanian Polo Federation. We are recognized by the FIP, which is like the FIFA of polo. So it's a big deal. Yeah, absolutely. When do we have the first event of polo in Romania? Well, we had 2 big events the last 2 years, always at the end of September. This year in September, we'll have the 3rd championship here, the Singorini Cup, which is going to be in the outdoor arena. Now that we'll have the outdoor fields, we will start playing polo on the outdoor fields. The official opening of the club with all its new facilities is the 19th to the 24th of June. Okay. So after that, we'll Soon. be fully operational, absolutely. Yeah. And anyone can come and join. That's the beauty of it. You can come, get to know riding, get to know polo. And, we have clients who already came to Argentina with us this year from Romania. So it's really growing. It's beautiful to see. So People will find you here. people will find me here most of the summer, yes. Okay. Cumbia for sure all summer, and me most of the summer. Thank you. Thank you very much. Good luck. Thank you. Mulțumesc. Cornel, din cunoștințele noastre, este o meserie rar întâlnită în zilele noastre. Da. În timpurile astea mai moderne care vin, este o meserie mai rară, dar să știți că este una dintre cele mai vechi meserii. Fierăritul și potcovitul cailor datează de secole. Adică încă din timpurile străvechi, caii au fost folosiți în războaie, la lucru și atunci trebuiau potcoviți. Noi vrem să păstrăm tradiția asta, am învățat-o în Germania, acolo am făcut și școala, acolo am învățat să practicăm, iar de 5 ani de zile am hotărât să ne întoarcem, pentru că la noi în țară să știți că sunt foarte rari oamenii care mai potcovesc cai, care mai practică această meserie. Da, Și de atunci am hotărât să venim acasă, cererea este una foarte mare, ne mândrim cu chestia asta, ne mândrim că avem clienți mulți și buni și noi încercăm să îi ajutăm pe toți. Înseamnă că românii iubesc caii. Iubesc foarte mult caii, cred că suntem una dintre cei mai mari iubitori de cai, cred că din Europa, da. Și noi iubim toți caii. Adică sunt anumite țări care sunt specializați pe o anumită rasă de cai. Dar noi iubim, cred că, toți caii, toate rasele de cai. Acum avem și cai de polo, adică prin Europa sunt cam rari. Da. Și la noi au apărut și caii de polo. Suntem curioși de un lucru. Am vrea să știm ce este mai greu, să lucrezi cu oamenii sau să lucrezi cu cai? Să știți că pentru mine, cel mai ușor este să lucrez cu animalele. Mă înțeleg mult mai ușor cu ele decât cu oamenii. Să știți că animalele au un fel de a comunica. Eu chiar zic asta, eu sunt mândru că lucrez cu animalele decât cu oameni. Mulțumim, domnul Cornel, ne bucurăm că am putut afla câteva povești Cu tot din culise. dragul, oricând vă așteptăm pe la noi. Sigur vom reveni. Mulțumim! Ramona. Te rog, spune-ne un pic cu ce te ocupi tu la Singureni. Eu sunt Head of Service aici la restaurantul La Hambar, restaurantul de fine dining din cadrul Singureni Manor. Practic mă ocup ca experiența oaspeților să decurgă frumos de la început până la final, până la ultima gură de vin. Ei, atunci mă bucur că te-am găsit în momentul ăsta liberă, pentru că pentru tine am această întrebare. Vorbim de La Hambar, este un restaurant de fine dining. Deci e cumva o experiență sofisticată, să spunem în ghilimele. Da. Dar în același timp, eu am fost oaspetele vostru și știu asta, știu că voi păstrați o anumită naturalețe în toată experiența oferită oaspetelui. Cum reușiți voi să faceți trecerea asta de la fine dining la tot un cadrat foarte natural? Din fericire pentru noi, avem o echipă care se potrivește foarte, foarte bine în zona asta de ospitalitate și noi simțim foarte ușor oaspeții.
Mulțumim, Alexandra. Mulțumesc și eu! Bună Suntem ziua! alături de Fabian, care se ocupă Cu partea de băuturi de la Singuren Manor. Sunt bar managerul locației și am creat un concept de la zero bazat pe simplitate. Pornim de la partea din pământ, pe care o avem aici din belșug, de la ingrediente naturale și cu cât mai puțin zahăr folosit, încercăm să creăm cu atâta simplitate ceva destul de complex, care la prima vedere nu pare atât de wow, dar în momentul în care începem să prezentăm ceea ce aveți în față, o să rămâneți ușor uimiți. Eu știu, Fabian, că deja m-am bucurat de preparatele tale și am fost surprinsă să găsesc asemenea gusturi în câteva mixuri. Există un cocktail preferat? Din meniul pe care îl avem în momentul acesta, un cocktail alcoolic, să începem cu unul alcoolic, ar fi de la mare. Este un drink tot așa bazat pe simplitate, dar avem cumva senzația aceea în momentul în care ajungi la mare și intri în apă, te lovește apa aceea sărată peste față. Practic aceeași senzație o întâlnim și la acest drink, unde avem o spumă sărată deasupra, iar la bază avem ingrediente foarte simple, cum ar fi un gin românesc extraordinar de bun și chimenul, care se întâlnește în foarte, foarte multe preparate tradiționale românești la mâncare, dar de ce nu și în băuturi. Deci noi nu vorbim acum de niște băuturi clasice, vorbim de niște băuturi care transmit anumite stări, nu? Exact asta încercăm să transmitem oamenilor, încercăm să creăm o emoție, o simțire în pahar printr-o simplă gură. Deci vă așteptăm la Hambar, aici o să-l întâlniți pe Fabian și o să puteți gusta stările despre care am vorbit mai devreme. Vă așteptăm! Bună, Alex! Bună! Ce faci tu la Singureni? Eu la Singureni mă ocup de toată direcția culinară, respectiv tot ce înseamnă restaurant și tot ce înseamnă partea de mâncare și partea culinară a fiecărui oaspete care ne calcă pragul, fie că e branciul de duminică, fie că e meniu de la car, fie că e restaurantul la Hambar, unde e un meniu de degustare inspirat din tradiție și fiecare meniu poate are altă sursă de inspirație, le schimbăm de câteva ori pe an, fie că e vorba de evenimente sau de tot ce înseamnă partea asta. Asta e sub umbrela mea și cam asta fac tot timpul pe aici. Cum reușești tu sub umbrela ta să gestionezi o locație cu experiențe culinare diferite? În primul rând am o echipă foarte bună pe care mă pot baza tot timpul. Al doilea rând ajută faptul că sunt de la început aici, dinainte să deschidem și am și foarte mulți oameni în echipa mea care sunt cu mine la 5 ani de zile. Iar asta ne-a făcut să creștem împreună și să dezvoltăm și partea de experiențe culinare. Și mai am o ultimă întrebare pentru tine și apoi să-ți povestesc o experiență personală avută aici. Ce crezi tu că face locația voastră unică în România? Locația noastră unică e faptul că e unde e, că este într-o pădure atât de frumoasă, că oferă foarte multă diversitate. Partea de staff, oamenii care creează o experiență, adică are mai multe variabile care duc la un rezultat și care poate să facă experiența remarcabilă. Am avut o experiență aici, la voi, la Hambar, și am mai povestit-o în timpul episodului, dar vreau să o repet neapărat pentru că sigur sunt oameni care se regăsesc în experiența mea. Am venit aici la tine. Așa. Și sunt produse pe care nu le consum de ani de zile de când mă știu. Și când mi le-ai prezentat, eram convinsă că nu o să-mi placă, știindu-mă că nu sunt printre favoritele mele. Însă am avut o mare surpriză. Erau altfel de gusturi în farfurie. Da. Așa că vreau să te felicit și eu invit pe toată lumea și povestesc despre experiența mea, la fel cum sigur o fac toți cei care ți-au trecut pragul. Mulțumesc. Și vă dorim mult succes, Alex. Mulțumim. Bună, Ionuț! Bună, Ramona! Bine te-am găsit la Singureni. Mă bucur că sunteți aici. Spune-ne, te rog frumos, cu ce te ocupi tu aici? În momentul de față mă ocup de partea de recepție și de departamentul de housekeeping, să zic așa. Ok. Este corect dacă spunem că voi sunteți fața locației? Suntem, să zic așa, primele persoane cu care se discută în momentul în care cineva vrea să organizeze ceva la noi sau să facă rezervări. Așa că tu ești persoana potrivită pe care trebuie să întreb următorul lucru. Spune-mi, te rog, care este prima reacție a oamenilor în momentul în care ajung la Singureni? Cele mai des reacții întâlnite pe care le-am văzut din partea oaspeților
în principiu, din momentul în care se deschid porțile și până ajung la recepție la noi, e și un drum de vreo 2 km. Îți lasă impresia că efectiv lasă totul la intrare, la poartă și cei mai mulți zic că nu credeam că există în România un loc ca ăsta, nu credeam că există așa ceva. Știi ce mi se pare foarte tare? Că am vorbit cu fiecare dintre voi și am vorbit în locuri diferite, în timp diferit. Dar pentru mine răspunsurile au fost aceleași. Și uite, mai am o întrebare pentru tine, dacă tot te-am găsit. Care este reacția de plecare a oaspeților? Dacă tot ți-am zis prima reacție și că sunt impresionați așa de drum și de locație în principiu, o să zic și care e ultima reacție a oaspeților. Majoritatea nu mai vor să plece din locație și ne întreabă dacă putem să le oferim ceva de muncă aici, indiferent la grajduri sau oriunde altundeva. De fapt și angajații care sunt în locație sunt oaspeți care n-au mai plecat acasă. Mulțumim, Ionuț, datorită vouă se întâmplă asta și datorită vouă avem și prima reacție, dar și ultima reacție a oaspeților în momentul în care pleacă de aici. Și eu mulțumesc, Ramona, și baftă cu proiectul în continuare. Mulțumim, ne revedem. Sigur. Bună, Gabi! Bună, Ramona! Cu ce te ocupi aici la Singureni? Sunt asistent pe activități. Spune-mi, te rog, care este activitatea preferată a oaspeților? Activitatea preferată a oaspeților, să spunem, prima dată este Safari Forest. Adică o vizită pe întreg domeniu, ceea ce reprezintă undeva la peste 12 km cu basul electric, prin pădurile noastre de stejar canadian, stejar românesc și salcâm, unde se îmbină foarte bine anumite peisaje. Timpul primăverii, sub salcâm crește o iarbă groasă, verde, ca o păturică, iar în partea stejarului este negru, adică pământul, și este un contrast foarte bine. Mai ales că în perioada primăverii salcâmul înflorește și miroase demențial, iar în luna mai avem, bineînțeles, și bujorii. Bujorii sălbatici, care avem o mare plină de verdeață cu roșu deasupra. Au început să apară mai târziu, ca de obicei, dar pe 15 să nu uităm că este și ziua bujorului sălbatic. Okay. O zi națională, da, o zi națională pe care invităm cât mai multe doamne, pentru că doamnele sunt iubitoare de frumos. Mulțumim, Gabi! Mulțumesc și eu, Ramona! Mulțumim! Bună, Cătălin! Bună, Ramona! Spune-mi, te rog, cu ce te ocupi tu aici la Singureni? Sunt manager de vânzări și de evenimente. Spune-mi, te rog frumos, cum explici Singureni Manor unui om care n-a fost niciodată aici? Aș defini vizita în Singureni Manor ca fiind o experiență. Deci este mai mult decât un business, mai mult decât un eveniment și mai mult decât o vânzare. E cumva o relație pe termen lung și comercială totodată, că este și un business, dar mai mult decât atât este despre cum facem oaspeții să se simtă. Și aș descrie locația, ca să răspund și la întrebare totuși, aș descrie locația, da, ca pe o locație care oferă experiențe memorabile. Mulțumim, Cătălin, mult succes în continuare! Mulțumesc, asemenea și vouă!
Thank you.